am găsit la un nou episod de CSGO, suntem aici pe mapa DAS 2 cu Guru și Gico, suntem full primei, numai că numai doi sunt români. Da, și vedem ce reușim să facem. 500 ping. Ok. Pardon, mi-e un pic răcit. Cred că v-ați dat seama. Cred că ăștia o să... Pana mea, încerc să joc cât de bine. Bine. Da, văd că bomba asta. Fuck off. Cum am? Fuck. Fuck, ce provoc. Deci e super ok. 0 cu 2 cu 1. De ce? Mergem pe toți ăștia. Nu la fel. Am fost. Am avut 1001. Ei, Deni, ești român? Nu e român. Că fighenă. Și o cable n-am. Unul e bun. Ok. Flat for long, am test. Ok, mă. Short. Vedeți timp. Short, da. Nice. No! What the fuck, man? I hear one long. Nice. Bravo. E pentru long de defuse. Să mă sugi. Băi, dar ești prost. Ue, am auzit ceva long și era unul, dar bun făcut fake. Ăștia băieții ăștia. Botul are ping. Nu. Are... Stați sus. Ok, deci ignore dacă și scot.
Sunt asta e. Și asta nu cred că o să intre. S-o conectat. Am înțeles. Guys, go in game, please. Ok, what the fuck, ce voce are? I don't really, I have 3 gold and having 4. Shut up. Tu bine. One middle. I-am dat, cred. Don't put it in my face! Bine, man. Mă... Don't put in! Don't put in! Bă, asta In my e, face. bă, asta e a treia oară când trag într-unul. Sper ți-i va. E mesă. Vezi short, ai crezut. Hai cu One la B, B. One needs tunnel. Lavar? Mulțumesc. Au fost tunnel. Pe aici plantează. E tunnel. Amândoi. Doamnă, L-am tagat pe ăla. l-am luat ca un boț în bapă. Unde? Lung? M-am înțeles. E lung? Ai tastatură mecanică? Se aude tare rău? Long. Nu, mie îmi place cum se văd. Da. Bă, și eu sper că să nu vă reacțeze. Dacă nu vine 2 minute, am înțeles. Ok. Și TV! Făceam spre control bun. Mai ce Și condiția ca un vulcan. Câte sunt? Фиолетовый, а ты говоришь по-русски, Фиолет? Parul Am stă spus. super. Nu știu dacă am putea prin proporțional spus nimic. Bine, da, degeaba asta. Cosmin, vino cu Nu. vino aici. One short. Mai e ceva acolo? Da. Opa. Nu o să ai. Muri botul Doi să ai. ca prostul. Marș. Ești l-am atins. Am făcut singurul kill, vă zic proști. Vezi că și eu. Fac, n-ai ce să fac. Fac și acum dăm ăla. Nu se mai conectează, că idiot. Dă-mi armă. Îți dau mui. Oh, man. N-am jucat deloc în urmă, păi și nu pot să joc bine. Da, te fac că n-am jucat, știu. Mai mult, scuze. Ești prost, că tu n-ai văzut că joc bine urmă, joc bine. Da. Și bătul merge pe mine. Așa se face silver. Nici prostii. Am ce să dă. Maladie. M-a lăsat în 3 HP. Man, vezi că e super low. Hai, bă. Vino, treci, stai, I-am stai. dat ceva. Bine. Unul se ia, bebe. Давай, сука! Hai, bebe, că e liber. Сука, блядь! Пропинайте билет! Блядь.
Фиолетовый, Печально. по-русскому говоришь? Фиолетовый, ты по-русскому говоришь? По-русски, сука. L-ai activat. По-русски, сука, порежу, порву нахуй. Пореза, да? Порезай туда, окей, Guys, save please, жопа. You don't speak your language, you idiot. I not your link, stop-fucker, da bălăca. Hai că... Ce engleză bună are? Ori prostul să faci. Băi, intri. Ține-mă cu alea. Stop trolling me, bitch. Ori, ți-a spus că fac spre control. Dar tu nu. E familia să faci ce Mă căca pe mine, tu morți, măti. Nu-mi dau. Ia bot. Bravo. Fuck, bitch, motherfucker, bitch. Ce naiba? Tu-s botul mătii cu shotgun-ul mătii. City one. Nice bayonetă. Dai puțin respect? E de buget. Nu ai respect. Nice. Give me skins, please. Ce baionet? Give me skins, please. Yes! Okay, I give you skins, but you give me your mother. Da, și... Type WS în chat. Aca. Press Alt F4. Mă, dacă ai microfonul ăla în gură. Cine eu? Da. Nu dați. Hai că intră și ăsta. Hello. Hello. Ce How e are you? ăsta? Hello, în rând, așa. Nice. Au. Pink is nice, pink is. Da. Sorry. No problem. Vai, minus Eu vă văd în 23. PC. Short. O, avem pe... Short. Bun. Что такое? Platform la 2 mii. Doi prost pe 90. Why you don't play? Motherfucker. Dar avea revolver așa. One short. Ce prost ești? Băi! Ce prost ești! Nu știu ce să Short. dau clear, Nu mai este short. City vezi. Acum am fucking 20 de... Ce prost? La acel moment Uite, când doi ești beați, să... îmi bag. Nu, mă, acel moment când doi Mai să dă și mie se capul. întâlnesc. Nu te mai țăpa, ești prost! De ce dai plec, idiotule? Pentru că era City! Da. Era. Puteți să faci și bis, de-aia dă plec, că așa se joacă. Синий. Синий. Da, tu pizda, mă. Бля, ты Да, тут нормально. нормально все сказал? Drop something. Am bani de asta. Зачем? Нельзя Drop говорить, something что yellow, you have он full money. умеет. Să zic. Не знаю, они, блядь, сами решают. Не знаю, он, блядь, вышел, калаш тут вышел, этот зашел. Așa, calaș. Eu zic calaș. Numai asta am înțeles. O să ceva de călăș. Что такое? Ну, синий, ты видишь, какой нуб, он просто начал плавать. Эй, Белов, что такое? Chiar. Синий идет. Go, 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 гриб. Pit. Oh my god! Best player in the world. One window. Плент, давай! Штука! Давай. Эй! Very nice, 20 Nu minutes. și poți! Bă, dacă bombardezi și... Bă, este silver, sunt bap, bă, uitați-vă la voi cum jucați. Fai guru. Да, блядь, пи. Gicu, pardon. Давай, тащи. Тебя только одна надежда, чувак. Play, shut the fuck up! Green go. Oh, come Ты on. сможешь. He is low HP, go! Latins. Inside. Wow. Îmi da 29. Fucking stupid, peasy, idiot! Nu cred, nu te... Clutch your kick! Pistol. Хорошо, красава. Nice clutch!
ești nebun. Ce claci, că era 1v1, lasă-l în pace. Да? 3 секунды не хватит. Sănătos. Лови кол. Ага. Da, Я фокушу дроп. Hey, take the gun. Блок. Ты hai Luca. туби. Поднимайте. Сука. Блять, Mamă. Eu dau plant. He was... Ai watch city. I watching your mother ends. Îți Я auzi. очень много. You know? În pizda mătii. Minus 40 short. Pro e MVP. Pe eu 3 MVP din viață. O mai la 3 fac. Я все равно на последнем месте рвал. Ага. Yes. Yes, of course. Of course. Îmi place că ăsta comentează Cine? că numai pe 90, 1B, nu pe 90. 1B, Nu. 1B. Mamă, 1B. dar și ăsta e deștept rău. Ok, 1B. Mamă, cum am tras. Mi-am dat grenadă singur și mai am 50 HP. Ok, silver. Bă, l-a ratat de 2 ori. One more. Be clear. Nice, be clear. One mid. Uite, Mid one or clear. Yellow right. Синего бы там. Oh, blue, you saw he. Sau, bă, City. один Oh my god. City and long. Goroște-l pe ăla că-i praf. аккурат. LOL. Слов. MVP skill. Mai puțin Cosmin. Bă, tu nu-i vezi Trage capul pământ. în dreapta. Mamă. Mai am un scop dacă vrei. Făcut primul ăsta. Ei, pistolul meu, ei! Tu cu AVP-ul ăla cu AK. Bravo, bă. Dați-mi 90 pentru... Fuck, stai. Dau pe Do Not Disturb. Scuze. Scuze. Ok, stai să mai văd o chestie. Pe... Să mă schimb. 1B. 1B, guys. Vezi cum mai și de 3 ori. Pizda mătii. Mai e mă. One Blue, top. blue. Синий там. В туннеле. One short. Шорт. Формит. E Clutcher singur. kick. Nice. Am înțeles. Синий, я с ним больше не пойду в катать. Я тоже не пойду, мы сейчас пойдем Привет, с этим. следа пробуешь. Сейчас с тем, который в той карте. Ui, mă toce! Joan Dig. Я так и знал, что зеленый ну. Да, ты будем играть, ты Какой будешь играть. Мартин? Так не ебанутый, согласен, да? Они Give сами me будут USP, играть. man. I will kill you. Green. Give me USP, green. Kill me, good luck. Prost. Пиздец. Report you. Report for green, for green. Stop me. Тут ты...
Okay, report me. You're a fucking sucker, why you kill him? You don't want to drop, you idiot. It was my AVP, man. I don't You care. drop it. You don't drop it, man. You drop Shut it. the fuck up! CT1, fucking bitch. Uite, l-a luat AVP și acum e fericit, uite. Shut up. Am 60, bă, ce prost ăsta. Now, make kills with your AVP, fuck you. Faci cum trag cu acaoarja. Story. Da, și eu primul videoclip l-am făcut numai așa de plictiseală. Deci am gândit, nu mai știu. Clutch or kick. Clutch or kick. Yes, clutch, ok. Crouch. Poate s-au destul de mult pana. Nu gândeam că nu o să fie nici post. Stupid kid. Kick me, okay? You're fucking rusky. Lasă-l de la masă. Please kick me, S-au okay? dat cu Kick fază me. de alea de kick. Bă, știi că dacă joacă kick oricum se pune comp. Еще раз, друзья, да, Финя, не могу полное. Mi-am dat bloc. Știu și la din ăla. Bine, de asta cât ce ai făcut. Du-te în porții, mătii. Nu dacă-i smoke. Stai să iau și o armă. Sau nu? Get the bomb. Aia mă short, mai în spate. Unde-i bomba? Vezi că aia armă. You are fucking idiot, DVP! Dacă el eu cu mus. Dacă el eu cu mus. Unde-i? E în A, pe la rampă. O plantez pentru talon. Te-ai uitat de ce talon. Mă uit eu tăiam. Sper să, dacă se aude tastatura, o să, nu știu, dau jos membraj și o schimb, că am și unele care sunt un pic mai silențioase. Avem un vizer. Vizat. Un vizer, da. Gândeam să-i dau drumul, dar văd că n-ai de vreme. Doi pe puteam să stai acolo, dar... Ăla vrea să le fac. Aia știu că vrei. Wall long. Băi, bă, el mereu moare așa. E prost. Știu că... City mulți. Let's for long. Gândeam să-i dau tare, de ok. Ai furt până în ea. Mă pun ceva rugă. Ce facem ăla de save? Chiar pe E City. long. Ok, deci să vrei clar. Hai că îi batem. Da, și iar nou fericit, ăsta îl postez după de veneam, cred. I go long. A, Nu, time out, nu. Ok. na, Bine. la Îți care... bagă hack-uri. Da, mă, Da, frate. mid. Morți, e și mid. Short. One short, one tunnel. Nu mai mid. Ne auzi pe short.
Nice. City. A-side. Eu cam bătut. Spre Plantează. M-am întors ca un sliver. Nice one, tap. Thank you. Da, eu zic că e bani. Hey, the kick. Nu am înțeles, cumpărăm. Fac. Adică și acum facem fac un pic de pe acolo la N-ai smoke, bagă-ți-l în cur. la smoke. Ce-o forțat țăranii, one long. Hai că se teleportează. Pit, minus 35 de euro și bun. Too long. Bomb Mersi. long. Ce? Opa, Iată-l 3 bă, la luni. ce te are carabit. Ce ai că am bine? Știu. Nu. Short, cred. Cred. 3 luni, toți luni. Am lăsat, frate. Am văzut. Fără armură. O da service. Măcar au făcut ceva pe praf, băiatul. Mă putem da. Eu dau bagaja. Nu lasă și pistol. Deși nu vreau să Am făcut schimb de arme pe aici. Merbe. Da, și-am dat din rând de tău de SMG, pentru că... One shot. Short. Așa am plecat și Jeep. One side A. With the bomb. Nice. Ultimul. Ești de bun, nu ești la box să fac nimic. Da, și ești foarte răcit. Eu n-am văzut pe nimeni runda asta, dar e ok. M-ai văzut pe mine. Ce echipa ta? Că fac că nu Long. m-am asta. De unde atâta skill-uri, mă? Ștef. Mă bine. Ce? Păi ne-am câștigat astea de mult. De-am... Cât îți lung? Nu mai e nimeni. Nu, bă, nu. Așa, am și... Toate. Nice, frate! Știi cum am apărut eu așa? Mamă, ce bun. Eu cred că nu mă digă, cine? Nu. Faci schimb, n-ai aca? Pe M4. Nu ești nebun. Deci da, îți trebuie așa. Și aveam un win streak de 6 și da. Și s-a dus totul că am pierdut 2. Marș! One upper down la minus 18. Păi de... Habar n-am, 20 HP. Bine. Oh, dar nu l-am văzut. What is spawn? Nu puteți să luați măcar pe ăla? Nice, nice. Cele auto. He was low HP, you fucking kid! Vedem. Nu e auto. Bă, e bine. Hai că iau AVP și mă duc pe lângă, ok? Toți cu Astimo. Eu, Gicu și cu tine. Nice. Mă duc Asimov lângă. team. Go short, go short. A, tot e short. Gicu.
One lower. T-spawn. Mai unul. Da, muerti. Level time minus 50 n-am auzit. 50. Nu am făcut cine să-și fac. Bă, trebuia să lase misul. Am luat flick. Am făcut flick. Oh, aici o mama. Oh, aici o mama. Wow. Ăștia cred că bău mult în ISA. Cam de calcul. Vedeți că sunt singur în apă, nu știați. Cam să-l găgigă dacă e singur. Hai, man. Ăștia deja dau rage. Sub cablet. Fede, lamă. Fede, lamă. Stai, One mă. T-spawn. Lasă-mă să dau lamă, lasă-mă să dau lamă. Te rog. Plăcere! Mersi. La mine, fraților, cam atât a fost episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Oh my god, Dați un like, un subscribe și... Pa!